Ți-ai putut. Ok, capul meu. Au. Nu știe de-astea. Ea știe decât de-astea. Să ridic cu poca. Mă, cine nu știe de astea? Vezi că îți dă de chiloți? Eu nu știu. Ia o palmă. Una care schimb. Eu știu să-mi bat până cât ăștia să fișez cu pantofi. Vreau să mă plimb și eu cu a ta? Cum e? Ah, bă, o sting. 22 de grade, drept. 22 de grade azi. Da. Vezi că stau în tricou. Da, mă. Uite-o pe ăsta. Eu, bă, dacă era 22 de grade, să-mi bat până la făceam baie. Și eu 22 cu ăsta. Da, sunt 22, țară cu și nu vezi că stau în tricou, ce pune. Păi și eu nu pot să stau în tricou. Stai, ha. Dar nu vreau, e frig.